fost în offside Bancu. Bayram, dribling anticipat de Cordea, rămâne mingea la Olteni. Bayram, egoist. De acolo greu de tot. Poți să păcălești portarul, doar să greșească el. Uite cum aștepta Matei. Da, era... Și acum din nou un duel între Screciu și Cordea. Centrare, lovitură de cap, bară! Bară, formidabil, da, probabil offside, da. Offside, frumos plonjon. Frumos plonjonul lui Luis Munteanu. Iată o fază la care CFR și arată colții. Major, Bayram. Bună centrarea lui Bayram. Opa! Băluță! Ce gol frumos marchează! Ce gol superb! Reușește, șut din prima. Șut perfect. Șut perfect, traiectorie imparabilă. N-aș zice că e un mare merit al antrenorului golul ăsta. Adică Coelho și-o fi câștigat dreptul la câteva prin planuri, dar nu neapărat la faza asta, care îi aparține în întregime lui Tudor Băluță. Uite-l pe Mitriță. Da, a venit cu nașul. Cu patronul, nu patronul, să zicem acționarul. Nu acceptă numele ăsta de patron. Șut perfect, într-adevăr nimic de făcut pentru Hindrich. Respingerea lui Simian direct în piciorul lui Băluță, dar nu te-ai fi așteptat la o execuție de o asemenea calitate. Bayram. Pare Băluță, Bayram însă îl angajează pe Bancu. Bayram în fața porții, 2-0, nu! Nu, mingea nu intră. Teleș este împiedicat să înscrie ocazie monumentală a oltenilor. Pasa lui Bayram în fața porții. Apare acolo Teleș. Camora îi scoate mingea. Incredibil. Fii atent. Pentru Bayram. Simian apare în față. Bancu vine să-l ajute pe Bayram. Primește Bancu! Frumoasă fază. Să tot mergi la meci, să fii spectator și să tot vii la meciuri. Și în ritmul acesta a fost foarte bună ieșirea la intercepția lui Rus. Rus a continuat alergarea, așteaptă centrarea. Nu știu acum dacă e o idee foarte bună să dai la poartă din unghi. E drept. Iată un atac bun acum al CFR-ului. Muhar pentru Munteanu. Gol! Iată prima clipă în care îl vedem pe golgheterul Clujului. În continuare boss umflat, în continuare supărat, arătându-și prin această lipsă de reacție supărarea pentru... Ce vedem? Nu avem ce să vedem, ce să analizăm. Supărarea pentru ratarea transferului, dar se spune că Nant ar fi interesat de aducerea lui. A sărit mingea din piciorul lui Matei. Apoi pasa lui Muhar și de acolo Munteanu nu ratează. Lângă el este Screciu, n-apucă să-l împiedice. Luis Munteanu înscrie al doilea său gol în campionat. Cu acest șut perfect la colțul lung, nicio șansă pentru Isenco, 1-1. Și cred că pentru asta Bancu s-ar putea să primească cartonaj galben. S-ar putea. Da, în continuare îmbufnatul Luis Munteanu cu asemenea achiziție, cu asemenea atitudine față de un jucător care e imposibil să mai joace. Șutează bine Băluță. Al doilea șut bun al lui Băluță și acum Bayram. N-a ieșit gol, nu! Ce ocazie a Oltenii, Bancu! Cum salvează Bancu din nou oprit. Băluță. Construiesc faza asta
cu Teleș, Matei, șutul lui Băluță, excepțional, scoate Hindrich. Craiova insistă apoi și vine aici ocazia uriașă, a doua oară cu care Craiova a egalat și a scos un punct în acel joc, lovitură de colț, bine bătută, nu e gol nici de data asta. Romanciuc, ce minge dă și ce intervenție are Hindrich. Senzațional, senzațional Hindrich. Este aceeași fază pe care am văzut-o în meciul cu Petrolul, același stil de a bate cornerul, aceeași demarcare foarte bună a lui Romanciuc, voleu. Uri și Hindrich. E transă. Hindrich e în transă, simte toate mingile, știe ce are de făcut, citește traiectoriile perfect, ajunge și la acest șut bun al lui Lisuri. Excepțional meci face, excepțional. Bine, poate că șutul ăsta nu e chiar atât de dificil. Ba, da, greu, Emil, uite cât de sus e. Bine, Clujului. Pasează bine, Romanciuc, a fost Uri se demarcă în flanc, dar pleacă centrarea și mingea trece alături. Romanciuc în imagine, dar nu știu dacă nu cumva... Era în teren, Emil. Dacă nu trebuia să o lase, spui. Nu? Că mai venea un coleg de-al lui. El a atins-o, mi s-a plăcut. El a atins-o, el o dă. Ia uite. Extraordinar, ce șansă. Dacă o lăsa degeaba, pentru că clujenii aveau om. A făcut ce trebuie.